Bună seara! Bună seara, tenisiți nutritori! Bine ne aflăm, iar tu Gioia din Mabeti Armânească. Tora seara avem un oaspi, si băneazaua aproape de Himșnoi, de București, Costin Dămășaru. Costin caras navz, caras năveț, te plăcărsim dai cali la video, la audio. Bine veniști în Mabeti Armânească! Bine vă fac! Avem de adun cu noi Cadica Fioar pe Maria Cuplițu Crăciun și pe Viorel Crăciun, ți vă ajute cu partea tehnică. Tia cei de voi care vă aveți vă întrebare ti Costin, puteți să băgați sum live-ul ți zvârteaști tora pe Facebook și noi vas vedem să apândăsim întrebările, vă analipitrac Maria și Viorel și vă ducem să dăm apandisi la aceste întrebări. Costin Cadica Fioar, noi acorim emisiunea cu un moabeti de soi, de zărțini. Mă să știi să spui niheamă care sunt zărținea tale armânești, să spui niheamă de părință, popâini, de ți soi strag și care să știi de eu vine la România. Papu și baba din partea tatelor din Gioia Dămășaru, Ninti parcă încea cu sor și la partea lui mama sunt din Tararache sau Mercu. Știu că baba nu se de sfeații în Leascova, Bulgaria. Papu nu știu eu și nici mama e cu tata din partea mamei. Nu știu, vă să aflu. Ai un temă, tora, de-aua și ne întis ca să cam amultul să afle de o străzea ei. Tu un articol ți l-ai îngrăpsit și ți are legătură cu armânii. Spuneai că de ca fioara s-am dămusea vără cu tine, vără de soie și te-a întrebat care ți este numa. Din oară spunea Iulo boia papsui. Cum era papul a tău? Nu știu care este zborul pe armânești, însă pe mocânești este uluitor. E ciudie. Ciudie, exact. Am învățat și eu până așa. În clasa întâi, când am la școală, nu știam să vorbesc cu mocânești, mă așa armânești. Mulți și amintirile mele sunt mult fronimi de papu și baba care mi crescură pe mine și pe fratele meu. Părinții erau la lucru tot în ziua și mi crescură pe noi. Și eu crescui cu pirmisii, cu maupeți, cu atmosfera asta mult arhaic, mult îmșat. Și dea paplu cu maia ta și dea la hoară, toate el chiro? Nu, și deau cu noi în Constanța. Constanța. La Constanța și spre exemplu, fratele meu, Dani, care este cu un an jumătate mai mic ca mine, el nu-ți ducea la gât și grăniță și dea cu papu și cu babă. Era foarte era mult legat de ei. Mult legat de ei și eram. Dani era mult ligat. Eu am găsit ora, am învățat de la ei, am învățat multe care mi-au ajutat când bana de trecut prin ți pistipsești că am învățat de la el, ți-ți armasea și tu minte că ți va mult ahândos că am învățătură de la papla tău. Înainte să moară, l-am întrebat pe paplu cum gânare e și cum tricură prin greutăți pe care le avură. Și a zis că cu Dumnezeu, ne rugam la Dumnezeu.
Tora nu prea mai avem pe Dumiță. Tora sunt alte simboluri care ne mână, din E păcate. cum este ca fiul lui Iisus, știi, pentru Sonic, că care și tora oamenii sunt pistimeni și au pistit tu Dumiță. Nu lipsește să drămașiți-va general titul dumneavoastră. Zic eu. Și da, și nu. Dumnezeu nu este maș la biserică când ne-am și aprindem țări. Dumnezeu este în noi. Deci Dumnezeu nu poate să vă mași unuia sau altuia. Dumnezeu este ca fiul. Și va șturlia tu care ne spunem tu, Dumnezeu are legătură cu acest lucru. Zboarele care ne arată dacă îl avem pe Dumnezeu sau nu cu noi. Și nu ajungem mașină la biserică sau este mult important să-L ai pe Dumnezeu ca fi minut cu tine, ca fi oară, cu tine. Papa plângea, Dumnezeu să repede, când o plângeam de acasă, ca plângea să ai mintea cu tine. Să ai mintea în cap. Da, și asta a rămas cu mine. Ștora tu ți-a dat este că am mintea cu mine. Nu li chirui? Tu chironul de azi pare ca zori să ai mintea, să avem mintea cu noi tot, na? Da. Eu pot să zburăsc cu tot aici din experiența mea personală și din experiența 4.000 de oameni cu care lucrai. Sigur, să zburăm titotea este. Da, zic că ved Tora este mult necesar și l avem pe Dumnezeu cu noi ca fi oară numai când o tricem prin bilei, și când o nihărsim și când o him buni cu alanță și când o him într-o comunitate și bana este ciudat. Și ca fi unul dintre noi adară ce poate, cum poate, și este important să îngădusim lucrul ăsta. Că ca fi nu avem misiunea noastră și misiunea noastră nu este să avem lucruri materiale. Este important și aceea. Este important să lucrăm cu noi. Știm voi cu îngădusim cât ce himaua. Nu himaua să mâncăm, să bem, să jucăm. Este important și să-i ajutăm pe lanță și simt mai bun la ceea ce vrem să adrăm. Și noi armânii avem puterea asta, simt mai bun la ceva. Avem va să zburăm și este un lucru că ai îngrăpsit și un articol și tema asta că ce armânii vor canda tot na sibă proții, acolo tu lucruri la dar. O secundă. Zici că tora seara Vasiu foarte diplomat. Foarte diplomat. Nu lipsește să spunem tot n-amaș bunele. Putem să venim și cu teamă critică, nu a sparzi. Tot na critica dusi lumea cam da cât îninti, nu? Masa că găsești și care sunt părțile cam abțin bune de tine, de noi, ca afară, zicem, ca popul, asta este un bun hopus și pe minduiare ne cheamă și este dus manenti și s-a dat lucrurile ca maghini. Tu teorie lucrurile sunt multulișare. Lucrurile sunt multulișare și poți să adari mult ușor. În practică, noi cheamă, cum zic, nu ne plac schimbările. Vrem să tot timpul la fel.
Nu este posibil Nu are Haric Alexescu lucrările și când vrem tot na ca ție astea la noi si bă idia tot și na. nu poate. Și arșinea, dar nu arșinea din noi este cel mai mare obstacol. Nu, este un lucru care nu ne lasă să evoluăm. Arșine. Nu arșinea reținem noi și nu putem să vedem, de fapt, care sunt lucrurile care nu sunt așa de bune la noi. Și este un creier, este amigdala neuronală, care este o subcorticală care are puterea suprascrie orice. Când o șed cu careva și începi să îngăldeșești cu ceva despre tine care nu ți are hari sau care arată că nu e tocmai perfect, e trimis la bubiță pe pământ, intervine rușinea. Și atunci ne blocăm. Și nu mai vrem să auzim ceva. Și atunci creierul creează strategii. Tasnițână, un loc nu este mult chini, ama este ceva ce știm. Este un lucru cunoscut. Mă duc a este tropuri, a este căiuri, a este culăi, ca să te aducă tu un loc, tu care tine te ducești să căhi ghini. Exact. Când a scris articolul în 2016, a scris articolul acela cu cultura succesului la Macedoni și nu voi să-l public. În 2017, un armân care avea niște restaurante muri. Și atunci a zis, tu ți-a scris la acest articol sfeații, așa că este datoria mea să-l public. Și îl publicai în 2017, în februarie, că mut de curătate cât să-ți trebuie 15 milioane. Și mi-a sunat un stâlp al farei ei. Este ține mult, un șac, cât se zisești chestiile astea? Cât se le zici? Nu era mai gândit să zici mai și chestii în șache. Și zici, frate, nu poți să plăți cum aș de nu știu, nu voi să dau nume, de formații, nu este mai de formații, de haine, de actuchini, am învățat și ăsta o zbor, mașini, actuchini despre asta. Banii astea nici am mai mult de atât. Și tora în 2020, cum zice 2020? Dau spre inghiț. Dau spre inghiț, va să înveți foarte mult tora seara. Tu îți învățăm, zisim că este un sculie tituța și că nu este ca în arhivă, tu îți învățăm. Noi suntem obligați să începem să lucrăm cu noi. Avem aici borgii să lucrăm cu noi. Cât că ajunsem într-un punct al evoluției noastre, ca și far, ca și comunitate, ca și indivizi, în care nu mai imnă cu pirmifli. Pirmifli sunt fructul imaginației, cortexul prefrontal. Vdzir perioadele în care puteam să ne mințim unii pe alții. Nu mai este. Vdzir. Și vedem foarte multe cazuri, tinere, care ajunseră într-un punct în bana lor în care nu mai au răspuns. Și toți știau ei, nu-i ajută. Dar să ajungă ei să aibă liniște, pace, să aibă hârstiți, să zbânează în șar.
Tine zis că ti bărnurile de azi este mult mazori să-și află asta isihi tubană. Este mult greu să te mutrești tu ilii. Zici, bă, asta știu eu. Asta știu. Nu știu nici naima afronimul, naima amșatul, naima vutul, naima... Nu. În articol a scris acolo că presiunea adară din grafit diamant. Asta scris în articol. Nu-l citi după m-a scris. Și acum presiunea a sparge, distruge. Și ce îmi spunește homeostazie comunitară. Tine zici că este cum zic, pe nivel de fară, este una presiune mult mare, adrată de fara aici, să zicem, de turlia pe care bănăși, de istoria pe care trecu, care poate și să spargă multul. Nu, sparge. Poate să adară din grafit diamant, din naima cel mai multe ori, a sparge, ca și asta. Din naima multe ori a sparge, 1% tu n-ai mai bun. Și ala ți adară. Minti, de asta nu pe papă, nu certe, ei erau de adun toți. Noi nu mai acceptăm eșecul, înfrângem, nu mai acceptăm. Minti erau toți de adun, măcau toți și dau toți. Și a spuneau de adun ponlu. Exact. De adun ponlu. Voi zic niheama și că mă tripi CV-ul la tău și mi-a spărea niheama. Ce? Stai că nu-ți zici tot. Mai aveam care nu. Stai că de acolo câte facultăți, doctorate. A hurhiș prota cu studii candidatu domenia asta economică. Adrași adrași master acolo, abitisi și un doctorat în management. Am abitisi și psihologia. Cum de ajungi psihologia? Tu arada asta de management, băgare pe aradă a emburlăchilor. Cum nu așa pofasea să dar este facultate? Nu știu cum zic că mai aproape de adevăr. Tot ca să nu mor, basic. Adică ca să nu mor. Este mult tot simplu. Era un chiro de zori care te-a dus tasia asta pofasis net cât este domenii nu era un chiro de zori. Era un chiro de zori. Mult îmi șat zborul. Chiro de zori. Vă notez, vă folosesc în următorul articol. Chiro de zori. Așa era. Chiro de zori. Când toți stâlchii pe care tine credeai că andrupaște bana și tu ți credeai tine, mendiai tine, erau atât de puternici, de stabili. Și atunci, când ai întrebări și cam nu faci să zică că ți fac anumite lucruri și mai mult de atâta este și o ambiție foarte puternică care ține din moși, din pupâni și zici te minduiește, bă, ți s-a dat, eu sunt negru, cu care s-a zburăsc. Și Dumnezeu mi-a ajutat că aflai persoana respectivă, cu care m-am și căsătorit între timp. Sunt foarte bucuros pentru asta. Să aveți bani ușate de adun. Și nișeamă câte nișeamă, începi să îngăldusești, că multi din acele pe care credeai că le știi, mindeai că le știi, nu de acele bune pe care ți-a Pablo, ci de acele... Acele nu se spunea. Și noi în prima generație, noi am născut în 82, în prima generație... Protlu Bârnu? Protlu? Bârnu.
Bărnu este Știu. generație. Da, e. Proful Bărnu, care stați la oraș. Tu că se bă. Cadeli. Și generația este a noastră, Bărnul este al nostru, este un special, câțel de special. Că noi fum primul Bărnu care a avut, cum spun americanii, contact frontal cu alt tipologie, altul gen. Cu alte turlii de oameni. De Duneau. Exact, Duneau. E că armănii de mi băna tu hori, tu băna de adun și ești atunci de învârliga. De învârliga, exact. Și era ghini. Și deau tuți, aveau să îndrupau unii palță și aflau Andrupămintul ajutor and avea ananghe. Trebuie căști? Mi-a putut ghini? Zara este niheam alte turlii, poate nu știu cu căști, poate să avde cam aghini, ma să pară lucrul ăsta, putem să adrăm un probă și să vedem cum să avde ești cu căști. Ok. O să. Văd că ații că ne-a îngrăpsit Maria Iviorel, nu știu care, unde ei, că întrebă Ankara Luca Butcaru de Americii, Petrițem Hiritimati, Anclimeciuni. Întreabă, eu putem să aflăm articolul ți l-a îngrăpsit Costin, dacă găsesc că sunt unei scântății apândăsiră. Vă spitițem link-urile cu articolele îngrăpsite de Costin, vă le băgăm să-mi live-ul ți dezvârtești pe Facebook. Așteptăm Costin stoarnă cu ațeale, ți-ți bagă tu urechile, să vedem desi va să afdă camaghinii. Și așteptăm și voi să băgați întrebări. Este un moabeti, ne-am zicem altă soi, tora seara, că Dimi și Costin lucrează în domenii ți este deep now, va ne spune el cam multe lucruri în domenia asta, lucrează mult cu mădua a oamenilor, cu mădua a oamenilor au, nu știu, lângori, am aș cu mădua oamenilor ți nou lângori și ți vor să-l hibă cam aghine pe bană. Așa cum ziceam, Costin are adrat multă sculie, are ajuns și America la MIT. Va ne spune și cum trecu acolo și ambiță de la oameni mult au zis tot duneaua, oameni si textesc cu aceste domenii, mătresc cum lucrează mădua a omului și cum poate ea si va adusă pe una cale cam bună. Tot noar, tora Costina dar nica un doctorat la domenia fizică și nica un master la una universitate de Spania. L așteptăm Costin stoarnă tu moabeti, avem nădia că Vasadara este atât scurtul chiro. Vă plăcăsesc cu desi aveți întrebări, niscânță de voi, eu sigura că știți ți lucru dar Costina ți București și aveți întrebări, tien? Așa că vă plăcăsim să le băgați în live-ul ți zvârteaște pe Facebook. Ghine ne veni și Costin înapoi. Căștile. S-a aplicat maginitora Dalihia. O secundă. Te-avzam ginitora, nu știu de ce. S-a aplicat magini. Ok. Care ți-a zis? În asta ți-a zis că nu s-a avzat gini? Nu. Daniela Costea. Daniela, sigura. Nu mă trești. Petrițem încliniciuni. Imediat. Eu nu vreau să zic că nu știam de si poți să dar țiva testul. Da, mai este gini că ți dea de hăpare și că tora n-avzăm mult ca magini. Serios.
Spus niheamă tora ți lucru adartini și spuneam niheamă și că ajunsese și America la MIT și că lucrași cu oamenii a văzut toată duniaua. Tu un articol de-a tău zburai de transgenerational trauma. Și mi-nduiam cum vai zicem pe armânești. Și zici să-i spunem trămândanea, i tromlu, ți treații de la un bârn la altul. Am zori, să aflăm zboară o idesiti este variantă de engleză, am și pistipsescu că poate si bachi căsit. Și spunea și că noi, bârnul de ază, chirum legătura cu izvorul de ștearia păpâinilor. Și că te țenă este cam azori, strițăm pisti hopili greali de bana noastră. Ți ștea păpâinea noștri și numai ta știm noi. Este zborul de turliatul care băna ei. Știu că zisești niheamă lucrul este un maninti tu moabeti, ama care ați vrei să spui încă mai mult tora. Epigenetica este știința care studiază impactul contextului asupra activării sau dezactivării unor gene. Și epigenetica să spunem să găsească și armâni care bănează toate creaturii. Este zborul de șteari, știință, epigenetica, ți-o spusești ni, și care ți-a dar ea, mutreaști cum ți astea în vârliga de un om. Tu fații de în vârliga de un om activează sau dezactivează gene. Ultimele teorii zic că emoțiile păpâinilor noștri, ațelii naima puternice, traumele, sunt transformate. Mi-auză? Te auză. Sunt transformate, transmit 7 bârni, că zice pe dar nici este că Armânia avea zborul ăsta, că îți duți, nu știu, lucru rău până la bârnul 7, până tu 7 bârnul. 7 generații și mi-a zis doar că băgai căștile, ok? Te auzăm, ok. 7 generații, 7 bârni să aruc, nu știu, era și un zbor, 7 bârni să aruc, nu știu. Și tora, când este copilul în burta mamei, când este ficioriclu, ninti samit. Nou meș, emoțiile pe care mama le simte, tu ți duceaști dadăsa? Sunt amplificate, sunt andrati mai mări decât sunt și trimise către ficioric. Ajung și la ficioric. Ți bânează dada? Cama mări, cama hândoase sunt trecute și cât ficioricul ți-l poartă. Și atunci genele care sunt vară din trecut la pupâni și străpupâni se activează. Și atunci avem alte turlii în care ciorlu care crește îngăldăsea și ți fații cu el. Și trebuie să adară ca să poată bânează. Și asta studiază epigenetica. Este o știință care mașta asta mutrește, foarte puternică. Și transgenerational trauma, eu lucrai cu Bert Hellinger, era un psiholog muri la 94 de ani, era mult puternic în Olanda și în Germania, lucrai cu el și am învățat cum o să vedem puterea astea și să putem să le rezolvăm, să aflăm un colai, e una bană cam bună. Exact. Colai este soluție. Exact. Și ți lipsește să adrăm ca să avem una bană cam bună. Știu că este una întrebare și care poate ducă multe direcții. Va fi direcția... Dau 3 lucruri pe care ți lipsește să le adrăm, ca să avem o bană cam bună, cam atât noi cu noi.
și dăm minim ingheți minuti pe ziua cu noi. 10 minute pe zi și dăm noi cu noi. Fie ne rugăm sau să medităm, nu știu, să zburăm cu noi, Să cu adrăm una Dumnezeu. regiai, i să ne minduim ahândos cât geam la nostru. Și atunci creierul se liniștește. Noi ne liniștim. Noi chem ca fi minut în alertă. Vrem să adrăm multe, vrem să adrăm tora, vrem să fim mai buni. Și societatea, nu știu, duneaua tu care bână mază năpinzi cât este lugurii, nu? Nu? Nu dar ceva. Asta este un permis că Dumnezeu dar. Nu dar can ceva, noi ne dă. Asta este una din marile mistificări, un permis care Dumnezeu. Nu. Noi him. În care îngăldesim nu duneaua, nu oamenii, minduiam la eta tu care bânăm, la chirolul tu care bânăm. Este mult, mult mai provocator, greu, decât eta în care, în alt mod, decât eta în care bânară până noștri. Eu le ziceam tuturor, când eu mai zburam cu, tot nu prea mai am cum să zburăsc cu, ziceam că noi suntem foarte norocoși. Multul avem tihi. Și nu avem niciun motiv, nu avem motiv, cum zice. Nu avem cană furnie. Dar să nu fim mai buni. Ama angătan, nu alăhtrăsit. Ca și fim câțiva, nu toți, alăhtrăsiți. Tot timpul să adrăm, să mai buni și e ok, e bine așa. Nu-i problema. Crezi că bătua noastră nu este în dreaptă de zurleața a banii de azi? Noi nu știm cum zbânăm ghini ăștia. Zbâneți ghini nu înseamnă să ai numai posesiuni materiale. Sunt importante, dar nu sunt cele mai importante. Nu. Și am învățat lucrul ăsta. Nu înseamnă că nu înseamnă ghini să ai. Sigur, eu cred că am unul cel mai puternice startup-uri din România și la anul ieșim internațional. Eu minduiești că este stepsul, e căbatea. Căbatea este la sculi, e tu taifă. Eu poate învățarea că nu lucrurile materiale sunt toate ale n-ai mai de simasi tu bană. Taifă te înveață. Poți ieși duminica la biserică, să ne în parc, să te plimbi, să nu ți trebuie foarte mult să pară asta, dar asta. Poți să te plimbi, să te ajoți, să iei unul minge, să te ajoți, adică nu este pentru mulți este important să te vadă lumea. Să te vadă este perifania, nu acolo este mușuteața. Din păcate, din fericire, nu este acolo. În momentul în care îngăldesești că, de fapt, bucuria, haraua, este, de fapt, tu taifă, când tu ședzi, arâți, te hârsești, tu ți ai, acolo este, de fapt, haraua. Haraua nu este când habar n-am, nu știu, ți-a dat oameni și stiveală, nu e și. Este explicabil asta din punct de vedere psihologic. Este validarea. Tot știm cum putem, cât să fac anumite lucruri. Le îngăldesim și știm cât să fac. Trebuie să vrei, dar să cu adevărat hârsit.
Altfel, Pistipsescu că nu știu, că seara este seara și a lucrurilor, pistipsescu că ini niheama amânat tu bană, că andahi la inghițani va chiasti zori să asculți de un altul insu care este cam atricus de țem și care îți spune că asta nu are simasi tu bana, asta are simasi, ama la inghițani pistipsescu că este zori să chicăsești lucrul la estu. că ce? Nu știu, Minduiescu, așa pistipsescu, nu știu, așa pistipsescu. Nu, tu un taifă care are valori solide, bunii, și la inghi, și la zații, și la orice vârstă, orice bană, principiile morale, nu știu cum să zic, principii morale. Axilii morale. Axiile morale. Lipsește și trecută la ficiuriți cât cam aonia. Nu poți dai vina pe etate. Eu știu tineri care lucrez, tineri, mult înțelepți, mult froni, mintimeni, la Inghițani. Și alții care au 60, nici nu le vine mintea la cap. Nu le vine. Avem hoții, ne spune Vasil Kostov din Republica Macedonia de Nord Pistipsescu, în predstații în Cliniciuni și studusește cum de putuși să dar hâtăsculi până la este ilichii și întreba care era la prota limbă care a învățat și eu Pistipsescu că de șapan de si la asta întrebare, că spusești că andanisești la sculi zburai armânești și a chicăsescu masa zintini masa chicsigini că prota limbă ți-o învățat și era limba armânească. Zburam cu baba și cu papul meu, Serte și cu Dani și cu mama și cu tata zburam pe armânești. Nu știam să zburăm cu altă. Dar primul lucru pe care mi-a întrebat papul când unești în clasa 1 la școală era ai armâni în clasă. Și aveam un armân. Asta era Gailelo Desi, aveai cu care s-a dar Mabeti. Mabeti. Și era verul meu micu Vrană, care era în clasa 1 și până la 4 și el era armânul care l-aveam în clasă. Păstrăm o legătură foarte puternică și tora. Te amărti, sunt un hiama largu, tora. Avem de că vă stoarnă. Fiecare cu bana lui. Și zici că tora seara, nu vă zic tot. Chiar este, și sunt foarte multe. Zori să spunem tot, așa că vă să adrăm nica unei emisii să spunem. Prima, nu tot în sensul de diplomat. Diplomați cu... Ațelii cam lucruri care nu sunt atât bune, vă le ținem scriu în articole, cine vrea. Tora scriu o carte, va public la Bookfest, probabil în anul. Și după aia, a doua carte va fi despre studiile țadrămăua la Veruvis și a treia va fi despre armâni. Miziu așteptăm. Și mea că zăți aoații Nicu Baturi. Zăți Nihean Capișicaie. Mindiesul că zăți așa Nihean Capișicaie. Desi te-ai minduită să dari fără programa Horia, ta să lucrează cu mintea armâinilor. Lucrez cu mintea armâinilor. Am foarte mulți clienți armâini. Foarte mulțumiți. Și asta e minunat. Mult îmșat. Frații. Și ajutăm mulți armâni. Oameni mult îmșați, care mutresc la ei și ved ți este îmșat, ți este mai puțin îmșat și încep să lucreze cu ei. Și acolo adevărate miracole. Și adrăm adevărate miracole de armâni din comunitate, din Constanța, din Timișoara, din Craiova, peste tot. Și da, Dumnezeu, slăhibăti bun la toți. Ai zis că, tine ai zis că tuturor articole astea ți le-ai îngrăpsit, ai zis că minarea armăinilor tu istorii, așa de un loc tu altul, dea de bană la o cultură a intacticului fără de altă. Este lucru de alihi așează, tibărnul de ază, vrem șează, stim proții, ama care este plata, girimelul, tia este purtatic. Un soț bun, ne zice,
știam ce zburam ăla Verubis, era cu vesta lui și de-am și zburam. Și bă, dămășarul mas nu era armân, va să avea 10 clienți pe zi. El are 60. De-aia inițiat este ambiție și putere pe care o am. În chirolul de zori, foarte tare conceptul, baba și cu paplu erau acei care când muriră, dar nu certe, ei erau cei care mi-au ajutat mai mult. Și am vițai foarte, foarte multi. Și în Chirolul, când a început să lucrez cu mine, am gândit eu ini tot această tere. Ini din noi și ini din străpăpânia noștri, străpăpâni și toți unintea noastră. După 1990, după ce noi fum liberi în România, vrem să agărșim. Vrem să agărșim tot, nu știu cum ți la moștenire. Clironomie. Și arcăm multi. Eram vera asta cu... Arcăm multi. Eram vera asta cu vesta mea în Mețovo, și vidzum multi schilimi și am făcut și multi... Noi nu le mai avem. Dar căm. Și el e vindutora cu 3.000 de evrat. Știi, mi-nduiesc că este un purtate care nu se află în maș la armăi. Mi-nduiesc că atunci ahtări turli de popul, cam aniți, cam care băna șiții tu, ca tu un cutar. Și când și alăxiră bana de la hoară, cât se bă, mi-nduiesc că vrură să agrășească tot. Ți era legat de hoară, că le se părea că așa ți va lăhibă cam ale șortul că se bă. Nu știu, așa pisipsescu că sfații. Va modernizarea adrănii heamă ca lucrurile si bă pimti cât turlia asta de bană. Asta fu un lucru nu atât de bun. Adică a sparsi lucrurile. A sparsi ghinii. Că ne agărșim. Noi nu mai aveam rădății, nu mai aveam ceva. Cum putem tora să le dățem a tinerilor de, nu știu, țispără, de inghițani, care vor mași lucri cool, cum să le se pare cool clironomia asta de la pupăi? Cum putem să o adăsim cool, dar să nu chiar are legătura cu ea? Sunt atât de mândru de mine în seara asta că nu spun foarte multe lucruri. O să mă cinstesc după ce se termin și asta. Cu duhul blândeții. Este un bileai naima mari câțe. Că mulți, nu foarte mulți din cel puțin jumătate. Mai puțin din tinerii din ziua de azi au fost expuși cu forța la formă, nu la fond. Ce înseamnă forma? Dedicații, fără număr, mașini, parazi. Asta e forma. Fondul era altceva. Mult mai subtil, mult mai puternic, mult mai aproape de sufletul nostru. Ei nu au fost expuși la formă, la fond. Au fost expuși la formă. Atât. Cum se-i cafța unui
tineri de Inghițani, dar să îngăldăsească, să iubească, să vrea. Zva. Am fucat, eu dorm cu am fucat ajutora. Este oameni de mulți ani și nu e preferata soției mele, că în vestea mea că adună mult praf. Asta e. Dar cum poți să capți să vadă fond, să vadă mușuteața din toate astea, din nu știu cum zice, moștenirea noastră, din economia noastră. Țihim noi, pe bune, ei fură expuși mași la nișurăți. Sorry to say that. Nicu ne petricu păți doctorat, nicu un soț bun, zice, când nu și s-a zbrăsit pe armânești, bagă pe sorry to say that. Nu fură expuși la aceeași timp și de fapt. Noi luăm tora și armân, chestii mai ușurele, superficiale. Da. Când de fapt avem și o întrebare de la Mirela Sima, care ini cheamă tu zona asta, cum putem să-și țăm mintea armânilor ca să stoarnă câtă isnafi și câtă limba lor? Pe narga. Pe narga cât ce, că nu s-a rupă. Și nu-i chirem. Diu poate să ahorchească este proces, zicem așa, de la care lipsește să ahorchească? Până tora, din păcate, hai să nu dăm cotită, te mărtii, că am și o limită cu lucrurile pe care nu le pot spune. Și mă abțin. Avem niște modele nu atât de sănătoase. Mucanii când minduiau la armâni, că tufara noastră nu fură ni scânti urnechi care si bahăt buni. Exact, cât ce, că și asta este imaginea pe care noi o promovăm. Când o vezi, dacă întrebi un mucan cu armâni, știu, Hagi, super ok, n-ai mai arătat, Simona Halep, super tare, Elza Samara, foarte, foarte ok. Vârfuri pe muncă, tot respectul. Yeah. Avem și alaltă parte, nu voi să dau numea, eu este mași vorba de parazi. Mulți, adică nu mulți. Trebuie să avem tot. Și atunci, cât să mai ce lucru să lucreze, când este mult mai ușor să adarăți-o, așa, sau abanăm. Și apoi aia vreați-o, cât ce expunerea la acest tip de elemente, mai puțin profunde, a dus la dezechilibre sistemice. Nu știu cum să spun asta, nu știu cum să se perminește. Acum trebuie să vă zic. Schiru ziga tu fara noastră. Ziga este cântarul. Când se știe de echilibru, că schiru ne cheamă ziga. Când Nu voi să spun că him cu ziga în afară, că să vă zic că him ne cheamă ziga. Nu, toți sunt cu noi, nu există persoană normală. Că tu fara noastră putem zicem că schiru ne cheamă ziga și că smutrești para multul la amintaticul de părați și cam abțin la ția tu noi. La intelectual, la citit, la inovat, la adus plus de valoare în comunitate. Și din lipsa educației, nu vreau, Doamne, nu vreau să mă fac nicio cine ce, dar am muncit, am avut de treabă și asta a fost. Problema e... Îmi zici că este un axichi de cultură, de diverse de cărți și de praxis. Exact. De praxis și nu neapărat că nu poți să zici acum, cum toate cărțile sunt bune. Am ascultat și cărți care te înveață. Cum să zburăști, cum să te comporți,
cum să te faci respectat Cum să te pentru adapți ceea ce... de lanță. Exact. Și cum... Costin te păcărțescu să nu te acaținatea pe eu, că zic și pe armâneași. Nu. Este mult ghinea și că, recunosc, nu pot să zburăsc ca și cum. Că noi tot zicem că este emisie, este un sculit toți. Știi noi care zburăm aoaște, ți-ai țină Mutrescu, așa că vrem să le este mult șat, și Hariston, nu știu Hariston. A zburit cu un soț aseară și zici că am o replică care va să încheie de la final, vă zic că replica este... Până la final avem Nica cu tuti că tricou aproape un sihati și nu știu când o tricou. Daniela Costea zice așa, minduiești că sturlu, adică stâlpul. A tău tu bană fu praxa de la păpâni? Adică praxa educația. Minduiești că ai tu fu sturlu, adică stâlpul a tău tu bană? Toată lumea vrea să spun da. Și da și nu. Putem să zicem că și aia este. Și aia este. N-ai mai important. Papul și baba, nu știau să scrie și să citească. Papul la 85 de ani zicea în ea, Costina, înveață-mi să scriu. La 85 de ani. O putere uluitoare. Un creier fantastic. Care eu l-am moștenit, ca așa mi se spune, și mulțumesc Dumnezeu pentru asta. Însă, foarte important, armâneaști, mult important, tora nohim tu bana, tu cari, putem să adrăm tuți vrem. Și tuți vrem înseamnă, dății, să ajutăm pe alții, să adrăm noi. Și atunci, ca să lăsăm locul ăsta, eu venim, nici mai bun de atunci când venim aua. Și mai important, era o vorbă, îi se atribuie lui Hagi, nu dacă e a lui, dar nu poți să pui pe peșteasă castraveți. Nu poți să plantezi ceva și iasă altceva. Așadar, nu poți să iei ceva și să te aștepți să iasă altul ceva. Zbad ceva și iasă altceva. Nu. Și așa este și în bani. Când o adari 1 an, 2, 3, 5, 10 ani, un lucru care nu este mai bun, la un moment dat, într-una din zile, va zină și momentul, chirolul, tu care va trebui să plătești de tuti zgnili pe care le-a dat. Și nu zgnili în sensul răutăți, zgnili în sensul cu tine, că nu a avut grijă de tine. Zgnili, că nu te-a avut șangătan. Nu a avut șangătan de geala tău. Nu a avut șangătan de tine și atunci tine, cum vrei să Dumnezeu, cum vrei să bate la uși. Să-i deschizi ghine, nu? Nici o problemă. Peste 2 ani veni să da cu scloța. Tu uși. Și atunci vai deschizi. Dar nu va fi îmșat. Și atunci că venim la tineri. Viitorul sau ținii este la ei. Noi nu avem ce să le dăm. Nu avem. Ca rădățini și altele. Him nu atât de uniți. Dar nu este permis ăsta, că him toți uniți. Știi că tu ți-alanță zic termâini că sunt multul, că să ajute unul altul, că sunt acolo, stog. Da, este adevărat. La fel ca în orice. Că nu este ca de alihia tu unele soi, da, tu altele nu. Cum e, dar nu e o regulă generală. Nu poți că toți armânii sunt uniți. Nu. Este un stereotip. Tora, da. Și tu articolul pe care l-a scris, zici și tu ce. Unul din marile, va mea înjură unitora. Asta e, nu. Cum e prima oară. Și ultima. Paragii de la Vârgari.
Aceea spaseră foarte, foarte multe soi. Să încăceară frate cu soră, frate cu frate, te niște parade. Să încăceară. Și atunci în articol a zis că sunt falii sistemice, crăpături imense. Și mai multe, dar asta e foarte, foarte important. Distruseră soi. Niște, dar acolo era, asta cum și un motiv. O furnie. Furnie. Problema era naima ahândoasă, mult ahândoasă. Asta fuma și furnia, catalizatorul, care declanșă o explozie. De emoții, de strategii de gestiune a contextului. Avem și înhăbarea oații de la Ankara, Luca Butari, din America. Ok. Zicem anglineciuni, deci cum poate se interpretează simbolistica armânească? Cât să nem tu bana de ază simbolistica și cât vrem tu ziua de ază să adrăm altinali, că vrem schim maș altă soi și niheam care hiumini. Nu știu, mas aqui că sigini ți vrut să întreba. Am pisipsesul că asta este întrebarea centrală. Simbolistica armânească. Simbolistica armânească este unul mult puternică. Mult prea puternică. Sănătoasă, mult prea sănătoasă pentru mulți dintre noi. Puterea pe care o avem ca și comunitate. Puterea ți-o avem ca fară. Ți-o avem ca fară, ca indivizi, este uluitoare. Este mult mare. Și asta este și ghini și map să înghini. Că nu mulți pot să-i bagă calii. Corect? Nu mulți pot să-i bagă calii. Câțe? Că nu știu cum. Nu ne-a învățat Can nu ne-a învățat. Că noi știam, că învățăm de la păpâini, si bun, si nu știu cum. Cum si? Că după 90, îți dea de tu peste cap. Tot. Eu aveam 7 ani când vine evenimentul din 1990. Nu pot să spun regulă. Evenimentul din 1990. Și atunci, perioada aceea mult haotică, dea de peste cap tot. Mșat era urât era mșat. Și noi tora, după 30 de ani, începem, vedem ți feații. Câți ani începem? Lipsește, zicem că tu ți spunem tora seara, mutresc cum mult fara armânească de aua, din România, ți bânătul este context. Că minduiesc cu că mea are alițar mâini, ți bânară tu alti creaturii, zicem tu gârții, tu arbinușii, Macedonia de Nord și vahti, ei nu sunt tu idghilii astea. Dar puterea e aceeași. Puterea este idia. Tu alti turlii. Și puterea care ne ține pe toți, că ne ține, că vrem, fie că nu vrem, tot ne ține pe toți, este musai, sibă, reacționat. Dusă pe ună cali, ambar. Ok? Câțe? Că altfel schiari. Și altfel chirăm foarte, foarte multe, cum spune la cadou? Hări. Hări pe care pupânia noastră să pupânie ne le pitricură. Noi le luăm și le jucăm. Hăta. Mai greu cu altele. Jucatul este noi mai jucători. Și este un lucru foarte bun. Însă, eu nu voi să ca alții care zic că uite-mă și pe ăsta, profesorul ăsta care ce spune că mai... Nu. Ce? Și zic eu este că poți să dar parad și cu mintea. Nu mai să dar schimbi, vinzi. E ok, noi neam de comercianți, de agricultori, păstori în trecut.
Știți, un soț de-a meu, acum mulți ani, zice, bă, Ușale, voi macedonii, fiți neam de comercianți. Toți. Sunt foarte buni vindem. Foarte. Și singurul lucru pe care nu am reușit să-l integrăm încă, să adunăm nica, este care him noi. Și aici intrăm într-o capcană, de fapt. La Mucani este protocronismul, la noi este care eram noi. Ok, eram super tari, super puternici, dar țihim tora. Eu ne-am Dumnezeu a avut grijă de noi și ne dea de la mulți dintre noi, că muncim, ne dea de resurse. Toate felurile. Toate turile. Nu mai și para. Și resurse. Eu ne-am, ți-adrăm cu ăștia. Sunt foarte, foarte multe familii, sunt multe soi. Taifuri. Care nu și adrară un plan. Băi, ți-adrăm cu ficiorii ăștia. Eu îi dăm la școală. Ce vor să adară? Cum sunt? Eu zic că m-am așteptat zile când eu aveam 19 ani. Dacă zic când aveam 17 ani, m-am zis când aveam 19 ani. Și eu cu Dani, nu știu, 12 ani singur. Eu când vă să am ceva, zic, bă, ok, nu, vă să adară ce vor ei. Tu poți să-i direcționezi. Zic, bă, ok, astea sunt posibilitățile, opțiunile tale. La spui în care sunt căiurile care poți să-ți ducă înainte. Dacă și dăm niheamă și mutrim de sus, din zeană și mutrim mașini niheamă la toți sfeați în ultimii 30 de ani, fu o perioadă de acumulare. Un chiro, tu care s-a adunară multi. S-a adunară multi, buni. Tora, ea știamă mai altfel. Vedem, eu răspuns studenților mei, le zic așa. Tu, ca fi economii, prima etapă, chiro, este acumularea de capital. Și noi să zicem că avem aia stutora. Exact. Dar poaia, nu știu cum pot să zic pe românește, spune Justin, redistribuirea veniturilor. Parazii circulă. Parazii primul. Da, lipsește smutrim cât eu vă ducem, aia este ție adunăm. N-ai mai bună investiție, este în noi, în educația noastră, în cultura noastră. N-ai mai multul, putem să ducem cât în noi, cât... În reziliența noastră psihică. Cât cum putem să avem una răbdare psihică tot cam bună, pichirolul de azi. În comparație cu păpânii și străpăpânia noastră, noi suntem în cea mai naimamșată perioadă din istoria noastră românilor. Noi nu avem calnuară. Noi bănăm un chiro mult cu bărnurile de tora, nu bănăm chiro de polim, nu bănăm ahăzori ca păpânii. Ne ajută Dumnezeu să-i bașinii ca 1000 de ani. Și îți da Dumnezeu. Și tora trebuie să adrăm, să profităm de perioada asta. Să creștem, să creăm, să inovăm, să evoluăm, să adrăm lucruri pe care nu le adrăcam. Și ajutăm pe alanță. Ajutându-ne pe noi, îi ajutăm pe alanță. Avem și binecuvântați de Dumnezeu. Abar n-aveți cât de binecuvântați suntem. Avem Dumnezeu ne dea de vloie. Ne dea de tot. Suntem umșați din toate punctele de vedere. Și moral, și avem fibră, tot asta. Problema bilea este când nu știm ce să adrăm cu atâtea multe lucruri ce să adunară. Hării sau Hări. Exact. Hări. Nu știm ce să adrăm cu ele. Și noi minduim că tot bana va sibă. Nu. Mas nu avem angătan, și mas nu creștem, și mas nu avem grijă dăm alargo, dați ducă, vă schiară. Istoria este plină de asemenea exemple. De actări lucruri. Lucruri. Și noi
esență pură. Esență pură, o avem cu noi. Acolo este puterea. Și nouă ne este frică să o accesăm. Asta e de fapt problema. Ne este frică de puterea aceea. Că ca să ținem puterea aceea, trebuie să lucrăm cu noi. Și este mult greu să lucrezi cu tine. N-ai mazori să lucrezi cu tine. Costin, eu mi-a sparni cheamă să știi că trecum am multul din însăhate de a zburăm și nu că să zburăm. Nu te spărea, Florentina, e ok, chill. Okay. Nu că să zburăm. Vreau să-mi spui cheamă, zici și îmi dau lucruri că erai America la MIT și că lucra și acolo pri leadership-ul neuroștiință și că lucra și învăța și este în ali tehnologii care zic brain mapping și brain computer interface. Pe românește știi cum este? Tora nu mi bag și zic pe românește că nu știu. Nu știu, vă anămintuim. Vă să dăm un brainstorming și vă vedem una furtună amândouă. Foarte tare. Și vă vedem cum ți va iasă. Să-mi spune cheamă de asemenea tehnologii, cum lucrează ele și da dihia să ne spune de este un nou centru, lo dosești aminti, Veruvis, il Timidiusi și Awații București și eu lucrași pântoram, pare că cu ei, de oameni, nu știu, Masa Lătusescu. 4.000, da. 4.000. Să ne spune cheamă ti este un lucru că pisipsesul că este de simasi titus țină Mutrescu. Și adrămaua, Torahim, noi mai buni din Europa, va să zim în vezi că se știe cu cultura asta, că si protlu, si n-ai mai bunlu. Protlu, defterlu, da. Ăsta Hims. S-a întâmplat. Va să vizim la anul în Qatar, în Dubai, în Emiratele Arabe Unite, în Statele Unite, America. Va să atrag și acolo Idghia Turlii de centru, aici găsesc cu Ghine. Săptămâna viitoare va fi în Berlin, în Germania. Asta un anunț de acolo când am destul de interesant. Am făcut adrăm niște proiecte mult umșati cu niște parteneri din Germania și am realizat niște chestii interesante. Chiar azi, ca o coincidență, am semnat contractul că am mai luat o clădire pe care să o transformăm și să facem ceva foarte, foarte, foarte tare și o să toată lumea să se antreneze la noi. Și ce adrăm noi, de fapt? Zburăm cu creierul. Zburăm cu mădua omului. Așa, zburăm cu mădua omului. Și ți vedeți acolo. Cum este mădua asta omului? Că Crisescu că, nu știu, a băgat baza, o ațiva pe capul ai omului. Senzor. Și vedem care e mădua omului. Și cum este mădua a omului? Cum este mădua care lucrează Ghini și cum este mădua care este niheamă lânzită, ziceam. Agudită. Cum ți vezi diafur la iali? Adaptabilitatea. Asta o să spun, vă zic pe mâncănaște că nu știu, normalitatea reprezintă adaptarea la șabloane socioculturale general acceptate. Eu nu spun despre mine că sunt normal, ce asta să spună. Eu nu zic despre mine că eu normal, alanță trebuie să zic. Alanță lipsea și zic că de tine că și normal. Și atunci eu adar, mădua mea adară ți poate, tasiu eu normal. Și noi vedem, de fapt în brain map, harta creierului, vedem ți-adră mădua ta știțână tu bană. Că ai chixesc cu ghini, că mădua noastră tot n-adară ți poate n-ai mai ghini, ta snățână tu bană. Asta este naima marele obiectiv a măduei. Șnițână tu bană. Cum? Nu este atât de
important Care găsim IM2. así. Și noi vedem cu niște senzori, îi băgăm pe cap, nu băgăm ceva tu cap, pe cap, Pick up, yeah. cu niheam apă. Picărțonă. Vedem picărțonă. Picărțonă înseamnă craniu? Yeah. Nice. V-aș notez toate chestia asta. Băgăm picărțonă senzorii, vedem curentul electric, cum circulă prin creier. Cum trece? Cum trece prin mădouă. Avem cărțuna, mădoua și curentul electric. Și vedem cum trece prin neuron, prin celulele creierului, cum trece informația. Și cât se trece așa. După aia putem să vedem care hitinii și câțe. Foarte important câțe. Vedem? Duchesc cu ghinii că atunci andai imunie zicem și va să dar un ahtari analiză. Analiza a esta o adari andatini ai una bază de date eu adunași multi ahtări analize de la alte duneau. Multi mădui. Care e pluralul. Pluralul, mădui, așa. Le adunăm acolo și după aia în tine, spre exemplu, Florentina. Știi să băgăm senzorii pe cărțună și vedem care este mădua ta. Și vedem cum se mișcă. Aname sa dialanti tutti, cât eu este mădua ta. În stânga sau în dreapta. Și avem și un cod de culori. Vedem acolo țeadră mădua lui Florentina Costea, ta suțână tubană până tora. Și apoi aia vedem și ței și zburăși cu tine și ved, ok, cum a zburăși cu tine, cum dormi. Care este dialogul interior? Cum a zburăși tine cu tine? În cele mai intime ipostaze. Și vedem care este Florentina. Și sunt de apoi ani când boia și mșati care sunt acolo pe ecran. Ia și pe YouTube, așa, boia cu albastru și roșu. Este color code, un cod de culori. Și vedem acolo, ia și pe YouTube, și vedem și creierul tău în 3D, după aia ionec și mutrăști la fiecare rețea. Este ghinesiba roșie negru. Depinde. Vedem cum mădua ta adră tuți poate ea ca Florentina Costea sibă azi 27 octombrie 2020 aua cu noi și vedem ți sfeați tută bana ei până tora. Și vedem după aia cum putem, mai important, să adrăm mădua ta sibă mai bun decât este tora, singur să darești. Fără să băgăm ceva tu cap. Este un proces de învățare accelerată. Învățare avrapa. Chescu că sunt dau lucrați la drați acolo. Lucrați cu oameni ți-au oameni și ficiuriți și cam trecuți ți-au vărălângoare. Am așa cu oameni ți nu au cană lângoare, zicem. Vor zină ta și bă mă bun. Nu-ți dea, adică au vărălângoare. Am avor si bă cam abuin tu lucrul ți la dară ca fizu. Este un număr de actări analize ședințe, ți lipsește la dară unii, poate bă ti un ninsu 3 și altul poate bă ananghi de izați. Minim 11. Minim 11. Dacă ați vedem sau după 11, mai adrăm o comparație și vedem eu și cât ți adrăm, după aia ți adrăm mai încolo. Tora, avem mai multe invenții, patente, pe care le patentăm acum. Adrai își va se bă gata, cred că săptămâna viitoare. Avem niște actuchini-niți de jucărie, mașinuțe de jucărie. Așa. Pe care le controlezi cu puterea minții. Și deci, noi tot te antrenăm pe tine, ai un ecran imens și șezi acolo și conduci o mașină de curse cu puterea minții, modulându-ți undele cerebrale. În 2 meși poți să dai același lucru cu mașini, cu chiniți.
le controlezi. Avem tora Andrei comandă Jvanină, o telecomandă de televizor care o controlezi cu undele cerebrale. Cu puterea a măduia ta. Măduia. Și îți bați pe cărțună, îți bați telecomanda și controlezi televizorul. Sumini televizorul. Exact, la închid, dar mai tare, mai cer ce asta drăm. Este că am se feci în țăța atini, chiar le avem. Dacă vreți să veniți cu mare plăcere, vă invităm. Bazine. Da, tu, Daniela Costea, du-ți și tu nihan cap și cai. Până tora vizuși, vără diafurau, vără diferență la mădoa rămâinilor, tu ți mătrești masa dar biani cu mădoa altor oameni? Este ceva pahoria? Da, îi forțăm să nu mai le viteze când vin la noi, să nu mai să se... Este o diferență foarte mare, care o să vă zic, da, în episodul următor. Super. Nu le spuneam totitora. E ok, Daniela? Așa? Băgați un semn ca râde, pisipsescu că ea scrie. Da, putem să spunem, de exemplu, diferența între bărbați și femei. Femeile au corpus callosum, care este un mănânc de ligament între cele două emisfere, care e mai gros la femei decât la bărbați. Femeile sunt mult mai puternice, pe de vedere. Ved mult mai multe. Sunt mult mai strategice. Asta mierli poți și să dară mai multe lucruri tu idilchiro. Mierli poate să dară mai multe lucruri. Dar bărbați lipsește să le spui pe radă. Tora dar esta, de fapt dar alantă. Exact. Asta este corpus callosum, mănânc de ligamente care ceagă cele două emisfere, mai gros. Ce asta? Și adrăm, nu știu, lucrăm cu mea, Tora, băgai pe Facebook un picioric din 9 ani, Vlăduț, care vine la noi și are uluitoare, miraculoasă evoluție. Deci, când îți duci la școală, săracul nu putea să zburească cu can, era foarte agresiv, bătea cu avea un miari care vinea și dea cu el ca să Tora nu mai are nevoie și mi-a băgat de neavra pe Facebook uluitor, miraculos. Și asta drăm cam fiecare zi avem. Ama sunt de țivi duștini pânătora. Sunt unii scânti, mașni scânti lângori, pe care este tehnologii, da rezultate cam bune. Poți să spui pe care lângori nu are. Avem și pentru epilepsie, și pentru autism, depresie, anxietate, tinnitus, sunt pentru augmentarea performanțelor. Se contează să aibă creier. Atunci, iți om care poți zicem că poate să aibă vreo problemă tu în zona asta. Sau nu neapărat să aibă problemă, va să aibă mai bun. Care va să aibă mai bun tu lucruri ți la dară. Putem să o ajutăm. Puteți să o ajutați. Ghini că știm. Ghini că știm eu zinim. Da, și uite, un armâna, dar este așa că și mai ghini. Ne hărsim și da, când eram în 2018, zburam cu un soț de-a meu din Constanța și ziceam, că e mai în vârstă, nu mai în vârstă decât mine, și ziceam, va să dar și va să ajut, hai mă, Curcubeti Hiarti. Curcubeti Hiarti, exact, Curcubeti Hiarti. Ce-a zburat și da, bagă mâna acolo, lucrează, adară-ți va, zice, adară-te. Da, va să adar. Bagă mâna acolo, adară-ți va, bagă în soară-te, nu de astea, Curcubeti Hiarti. Intrăm. Am censurat. Și asta e. Ok. Mesajul pe care vreau să-l transmit este că suntem foarte, foarte puternici. Toți sunt foarte, foarte puternici. Am ca fi pe lăuria lui. Și aia este secretul. Să afli care este lăuria ta. Și atunci să adari lucrurile n-ai mai buni cu ții hitini. Eu hitini n-ai mai bun. Calea ta. Să afli lucrurile pe care n-ai mai bun și mie pe calea ta. Dumnezeu ne dea de la toți să avem putere la toți și șteari și tot. Și careva poate să ajungă să aibă șteari.
Care este mai important? Costin, cum ziceam, tu CV-ul tău sunt multe lucrări de city. Mea că a dat ora și ca un doctorat, tu fizică, și ca un master Spania. Tini hia și una bună urnechi, un exemplu, ti ambițari tu bana. Lifelong learning process. Ți va să aduc, teza ta de doctorat, este tu fizică, ți vrei să aduc în nou? Cercetarea doctorală are titlul cercetării doctorale este Soluțiile Brain-Computer Interface pentru culoile ți poate să le aducă Brain-Computer Interface, ameliorarea sau eliminarea patologiilor psihiatrice. Tilângorli ți au legătură cu mădua. Da, exact. Mădua, psihiatrică, depresie, anxietate, tinnitus, multe. Asta lucrăm și cu psihiatri, conduc o echipă destul de interesantă și ne distrăm. Și avem acum o infrastructură puternică de cercetare, foarte multe echipamente, foarte multe cunoaște și eu mult hârsit că putem să adrăm când asta ai în chirosa, România. dar tu te este, că mea, zice, 60 de oameni pizu, doctorat, masterat, alții că divăroară vrei să ti duci tu alte locuri, tu alte văsilii cu idiaturile de centru. Când este chiro testi lucri? Tuti. Dar am o echipă. Ai unul parei. Înghiți oameni care e standard și va să avem din ce în ce mai mulți. Anul trecut eram singur. Ora avem înghiți oameni. La anul va să avem mai mulți. Și învățăm. Cât ți-adrăm tora, pistipsește a lumii. Ajută lumea. Și aia este de fapt valoare. Ajută. Nu sunt pirmifici. Oamenii sunt căra le schimbăm bana. Și ajutăm sibă mai buni, sibă hârsiți, sibă liniștiți, să ajungă acolo, eu trebuie să ajungă. La ei. Să ajungă la ei. Restul? Alanti, Daniela mai are vreo întrebare? Daniela? Nu? Doctorat de oară nu are, am asigurat. Așteptăm, Nica. Ți urnimi poți dai tineri, știi, oamenii cam atuili chii, tasiba îndrept tichirolul ți initor. Tășta să rămână cu mădua pe bună hală. O să-ți vreau să ne cheamă primul cânește, ok? La nivel global se produce acum o subspeciere. N-am spus-o eu, o spun oameni mult mai deștepți decât mine. Oameni mult mai cu șteare decât mine. Amintimeni. Au spus că tu nivel de tutută duniaua, tu nivel global, așa, să darăți una? Una subspeciere. Subspeciere. Nu știu cum să te asta armânești, am azi inima largă, să vedem cum o ducem. Diferite tipuri de oameni, adică cei care încep să-și controleze... Care tutută duniaua, to este chiro, să dară turli de oameni. Acei care învață să-și controleze mădua, acei care învață să-și țină mădua pe bună cale, va să aibă naima câștigați. Va să aibă naima mare la mintate. Că poți să-ți controlezi trupul, emoțiile, vezi oportunități și mă șteari, mă amintiment și îngăldusești în maghini, ți-s fații am vârligat de tine. Și asta nu va să mai hibă depresie, anxietate, nu va să mai hibă, că sunt niște reminiscențe ale unui creier primitiv. Am avut până noștri când nu era ni anxioși, ni depresivi. Nu? Doamne Sfinte Florentina, nu mai zi asta, te rog. Nu? Avea este mașină percepție. Nu.
Mai și un părare. Din punct de vedere psihologic, tot ce depășește un an de zile ca doliu este patologie. Noi aveam mieri care și deau tulai după țile murea așa, tută bana. Inghițani, dar 30 de ani, tută bana. Nu puteau să-și adară refacă viața. Nu. Tine zâța și nu era chiar așa. Nu era. Și astea toate greutățile prin care tricură le astupau, le îngrupau. Că nu li spunea. Nu li spunea. Duceau și plângeau. Nu li scutea tumigdanii. Duceau tumigdanii și plângeau pustrozmul. Știi cum era? Zățea zborul, ochii stiasă, numai nu ți iasă. Adică asta era... Nu s-a de mă largo, ți sfații cu mine, e tu taifa mea, tuti sunt buni. O să te invit, dragă Florentina, la o discuție săptămâna viitoare, Sergiu. Foarte multe lucruri interesante mi-ai spus în seara asta. Asta cu ochii și cu numai genială. Deci, caracterizează foarte multe contexte. Asta e. Deci ce ai spus tu cu ochii să nu-ți iasă, numai să nu-ți iasă. Adică să nu-ți seavdă țiva de... Da, și am gândit și. Și asta e uluitor. Definește cam tot. Și tot asta ce va zică lumea. Ce va zică lumea? Multe. Oricum va zică lumea, știi că nu adari. Când adari câți adari, când nu adari câți adari, oricum. Și asta cu ce va zică lumea, este... Mai era, știi cum era, un turli de, cum zic, ți se spunea din nic lucrul ăsta. Ți va zică lumea, angătan, ți va zică lumea. Și ce zice lumea? Ce zice? Ți va zică lumea, ți va zică lumea. Și când mori, ce zice lumea? Oricum nu contează. Tu ți-a cloneam. Și eu torana, mâine Vasiu cu Stanța, că am uitat la un eveniment și interesant. Și eu când și în București, cu Stanța și noi mutresc cu Anvârliga de mine și ved ce-s fații. Tot am mai mult ca fi perioadă din viața, ca fel. Și ved ce-s fații. Și zic, bă, nu trebuie să întâmple toate astea, nu trebuie să facă toate astea. Sunt o soluție, nu lipsea și să fac. Sunt un niheamă, putem să creștem, putem să ținem crioși. Că noi nu inventăm ceva. Tu ți fații cu noi, fații cu alte comunități, milet, mii de ani, de mii de ori, zeci de sute de mii de ori. Și de-abia aștept, va să încep to, să a fost catalizatorul, furnia ta să scriu la carte despre armâni, să scriu. Și lucruri frumoase, chiar sunt foarte mândru de comunitatea din care fac parte, foarte mândru. Nu așa mai dur, dar chiar iubesc comunitatea asta, Andrearii, și chiar e minunat. Dar oamenii care vor mai mult, ți zic, calanță, care nu zic ceva, nu prea interesează. Ne ținau sinfer. Da, și chiar iubesc comunitatea asta și oamenii din ea, de asta sunt atât de duri și spun lucrurilor pe nume. Eu cred că există... Știi cum este? Și părinții ai mislor că-i vor, le zic mult în scântiori lucruri. Chiar azi ne-a scris eu... Știi, dar lihea tot de vreme de fara ta, spui și lucrurile care nu se răscapă. Da, care îngăldăsea știi ghinii, care nu... E la fel de bine. Azi ne-a scris un oficior de Constanța care vine cu oficiorul la noi, oficiorul lui, și chiar îi ajutăm foarte mult. Și un mai frios și binecuvântat că putem să ajutăm, eu alții nu pot. Eu alții le zic, nu mai există nicio speranță, gata, asta a fost. Vine și băgăm și pe Facebook o familie din Tulcea care vine și nu a zburat ficiorul, vine la noi 3 mesi și a zburat și ficiorul, 6 ani. Du-se-ră peste toți, du-se-ră, mamă, ce adorăm. Asta adorăm. Și asta înseamnă, de fapt, să adari lucrarea Dumnezeu. Cu ți poți, cu ți ai.
Și alții ziceau că nu-ți poate, nu-ți poate să facă, nu intrăm. Adică găsim o Costin, soluție. zicem, lucru în bar cu lucruri luțiladari. Aristot. Plină tutia și cum induiești, să îngrăsește și multa onia cartea asta te armâni. Și dacă nici nu știu cum zbuiră mai mult de năsihati și jumitati, de da și de dizbor, aveam și multe alte întrebări, nu putem să le discărfăsim auatul, abetia, ma putem să atrăm și alta, da, si sigura. Și ca tu ca fi bitisită, nu avem nici câte întrebări, va te întreb știni, idghili, întrebări, ți zbor armânesc cu țarii hari. E una și care ține tu mintitora. Me închin la tine, ține porță. Cea mai tare întrebare. Me închin la tine, ține porță. Mulțumesc. Asta me închin la tine, ține porță. Este fundamental pentru mentalitatea noastră. Oameni foarte respectuoși. Că suntem oameni foarte respectuoși, foarte muncitori, care de-a lungul istoriei lor au rezistat eroic și au dat foarte, foarte, foarte multe vârfuri în toate comunitățile în care s-au dus. Vârfuri. Adică nu... De-adir oameni tonami iuți do acloiu bânar, te armâni. Iasti zborlu, hărios, că dusești actor zborim și te ei. Masi bună măcare, armânească de țare hari. Piperchi, clar. Piperchi, știm. Piperchi și târhână. Târhână a drat baba Dumnezeu sărtă. Târhână, baba a drat Dumnezeu sărtă târhână. A drat și culișic. Care mai adară tora culișic? Târhână, culișic, ce mai... Piperchi asta și ce mai a drat baba? Pitchi. Pitchi scoverci. Deci pitchi, baba. Cu caș. Pitchi. Mama aia, dar Teodora, nefata mea. Pitchi și un zbor la care nu mai minduit de mult. Mestri. Mestri sunt șosetele alea. Mestri. Când are și numai de alți armâni zic pătunii. Mestri, pătunii. Când ți-au baba Dumnezeu te am piticat cu mestri. Când sunt ațaturi de părpoz, de lână, ți le purta. Și zborul care este mai m-a cunoscut de tot soția mei Mucani, am flucata. Care e acolo. Perioada că zbură și știi cântare, știi giocare, care cânti că armânesc cu țarii hari multul? Sunt multi. Unul și care țin tu mintitora, am asta e băhare unul, mai multul de ale. Da, cânticul pe care îl cânta Paplu, să ierte, și de fiecare, mă emoționează de fiecare dată când ascult, nu știu, ce ori depind partea, vedeți, noi apindul, noi him apindului ficior, noi him lui bun. Exact, ce ori apindul, da, asta este minduiasem că este un turlim și atâtul care videsi mai este emisii, că noi himuși buni, noi him și răi, și bunlu și răulu, este tu ca fi un din noi, mă lipsește să avem îngătan, scriștem bunlu, partea bună din noi. Așa, Costin? Ca de lihe. Mai zis vă războr tu bitisită? Mulțumesc frumos, Aristote, invitație. Sunt onorat și mă bucur foarte mult că m-ați invitat. Noi ne mersim mult că te avem oaspitor aseară. Și vreau să spun că doar eu fac partea tot din tot planul ăsta, din partea asta pe care Dumnezeu are cu fiecare dintre noi. Dumnezeu are ca fi un din noi. Dumnezeu are ca fi un din noi, un plan și îl aflăm cât ca maonia, ca să lucrăm, ca să-l creștem, vasibă ca maghini, știi noi, ștelanță de învârliga. Haristonica onoară Costin și nu agărșea că v-a zis, văd acloția, dar să știi. Te așteptăm cu drag. Pa, pa. Seara-mi șată. Pa, pa, pa. Seara-mi șată. Ne vedem alante, Joy.